Toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod. La asta am să vă arăt cum să vă instalați pe Among Us, adică cu skin-uri, cu pete, cu head, cu colore, deci scrieți acolo, la Google, Happy Mode. Deci acolo băgați în play. Și asta este. Dați Doland Up. Și dați așa. Și așteptați să deschidă, să instaleze. Dați deschide, așteptați să instaleze. Uite-ne pe tot, nu se instalează. Gata, s-a instalat, acum dați deschide. Scrieți aici Among Us, să se vadă dacă e bun. Da, e bun. Deci, acesta este. Dați instalare. Ați instalat și ar trebui să vă meargă. Mie nu știu dacă o să meargă pentru că telefonul o să mai are și probleme al meu. Da, merge și uitați. Nu l-aveam deja instalat. Nu trebuie să vă arăt. Și uitați, de aici trebuie să faceți cum vreți. Și skin-uri, peturi, și cam asta a fost acest episod. La revedere!